frumosul din tine. Ți-aș putea scrie 1001 de versuri, toate sunt scrise doar și despre tine. Sunt și cuvinte cu multe înțelesuri, toate culese prin frumosul din tine. Atât de mult te pot simți prin trupul meu, atât de mult simt cu ale tale emoții. Pari a fi creat din ADN-ul meu, de parcă-ți simt trăirile vieții. Ești ca și o umbră ce o port mereu, un foc ce-mi arde în inimă fără oprire, un glas ce vibrează în sufletul meu, un om frumos, plin de multă dăruire. Ochii tăi rotunzi, frumoși și migdalați, ce-ți sunt de multe ori triști și întunecați. Doi ochi din profunzimea mării adunați, nu pot să-i văd de parcă au fost uitați. Sufletul tău ce poartă mângâiere, inima ta ce-ți bate cu a ei putere, sunt elemente clare pentru iubire. Rămâi încă un pic, nu vreau amintire. M-ai încălzit cu un zâmbet și cu dor, când eu eram în noaptea aceea tristă. Mi-ai spus să-mi întind aripile și să zbor. Îți mulțumesc că un om ca tine există. Spuneai că sufletul îmi este prea mare pentru această lume atât de mică. Tu, om frumos, cu suflet cât o zare, eu te-am simțit la fel din prima clipă. Ți-am spus că ești un om foarte special, că-ți poți simți până și atâta durere. Ești unic, practic, bărbatul cel real, ce plânge în suflet noaptea în tăcere. Promite-mi, te rog, că nimeni și nimic nu-ți va atinge sufletul cu rele. Promite-mi că îți vei aminti un pic de toate vorbele și gândurile mele. Frumosul din interiorul nostru nu se poate oferi pe tavă oricui. Ne protejăm pentru binele nostru. Voi ține cont de toate vorbele ce tu îmi spui. Dar nu uita, eu sunt aici, poate departe. Când sufletul ți-e plin de lacrimi și durere, adu-ți aminte că nimic nu este miere, dar frumosul din tine este o mângâiere. Mulțumesc cerului de fiecare dată că mi te-a scos în cale, persoană minunată, te port mereu în inima ce mi-a fost dată. Nu voi uita frumosul din tine niciodată. Poate am ajuns târziu, dar eu am să mă bucur. Nimic nu este întâmplător, așa a vrut să fie, să-mi apari în viață ca și un pui de mogul. Sensibil, crud, dar plin de armonie, frumosul din tine a ajuns și pe la mine. De aceea îți dedic cu drag acest poem doar ție. Îți mulțumesc că te-ai gândit de multe ori la mine, să te iubească viața cu mult drag și străvezie. Când vei ajunge acolo sus, exact acolo unde ți-ai propus, eu mă voi bucura nespus. Voi fi doar zâmbet, un nou apus. Să știi că frumosul din tine mă hrănește și pe mine. Știu că nu pot fi cu tine, dar te port în gând la mine. Mi-a fost scris să nu te pot avea, mi-a fost sortit să nu pot mângâia. Un om frumos, un suflet de catifea, un glas blând ce sufletul mângâia. Frumosul din tine îl voi purta mereu cu mine. Îți doresc multă iubire, succes și bucurie și să mai treci prin gânduri pe la mine. Rămâi în suflet la mine pe vecie. Am ales versuri din suflet de la tine. Nu va fi dor de dorul tău de mine. Gânduri ce vor trăi mereu cu mine. Să nu pierzi niciodată frumosul din tine.